Am revenit în platou și urmează să avem prima discuție de astăzi. M-am pus de la începutul emisiunii că când ajungem mai în vârstă și chiar dacă când suntem tânări, putem să avem probleme cu articulație și trebuie să avem mare grijă la asta. Așa că o să discutăm despre acest subiect și o să vedem cum putem să rezolvăm dacă avem probleme care necesită o operație, dar să nu fie o operație prea grea. Și despre acest subiect o să vorbim cu doctorul Tarek Nazer. Bună dimineața și bine ai venit la Matal 7. Bine v-am găsit. Cred că ne întâlnim cu 14 ani prea târziu, că trebuie să cunosc că și tu să știi despre ce este vorba, pentru că ai acționat și în domeniul sportiv și tot acționezi în domeniul sportiv la nivel de genunchi în mod mai special. Când aveam între 12 și 14 ani, am început să fac sport de performanță la fotbal și eram portar. Și problema este că m-am solicitat prea mult, aveam între 20-30 de ore de antrenament pe săptămână și m-am distrus genunchii. Deci, pur și simplu, am fost obligat să mă opresc un an de tot de sport, pentru că nu mai puteam aproape să mă mișc. Deci știi despre... Da, într-adevăr, sportul de performanță dăunează articulațiile. Cu siguranță sportul e un lucru foarte bun pe care putem să-l facem ca să menținem articulațiile cât mai sănătoase, dar atunci când vorbim de performanță, deja depășim limita respectivă și acolo sunt multe riscuri și trebuie pregătire mult mai mare decât un sport normal sau o persoană care face sport de 2 ori pe săptămână. Deci, categoric, un sport de performanță și mai ales unul de contact dăunează articulațiile și mai ales la nivelul genunchiului, cum ai spus, fiindcă există foarte multe mișcări bruște, de rotație, lovituri. Este un sport de contact și atunci riscul de accidentare este mult mai mare. Da, să ajungem la cum te-ai specializat pe partea de articulație, de genunchi și mai departe. Trebuie să revenim puțin în spate, pentru că tu ai o experiență destul de bogată și în străinătate și cumva ești medic de peste 10 ani deja, da. 5 ani în Marea Britanie, 5 ani în România. Exact. Am avut ocazia de a lucra în Anglia în mai multe spitale și cu echipe de fotbal, unde categoric acolo am văzut multe leziuni sportive la nivelul ligamentelor, meniscurilor, la nivelul genunchiului și m-am specializat mai mult în articulațiile genunchiului, dar și toată chirurgia artroscopică și minim-invazivă. Asta înseamnă că poți rezolva diferite probleme la nivelul articulațiilor, fără să fie nevoie să deschizi articulația sau să apelezi la operații mari, sau chiar și fără să operezi, folosind metode regenerative. Când vorbim de metode regenerative, acolo vorbim de stadiile incipiente de probleme și de boală, unde putem să le rezolvăm fără să fie nevoie să apelăm la un tratament chirurgical prin diferite metode, cum ar fi, să zicem, la nivelul genunchiului, cele mai afectate structuri anatomice sunt meniscurile și ligamente. Datorită unei mișcări greșite, o lovitură la un sport de contact, chiar și o mișcare greșită de răsucire, supra-solicitarea ligamentelor duce la o ruptură parțială sau totală. Și asta mi se pare că, mai ales pentru sportivul, este groaznic, pentru că se recuperează extrem de greu și nu poți să mai atingi un nivel. Adică când s-a rupt odată, după asta există și un risc să se rupă din nou și este greu să atingi din nou performanța. Da, categoric întotdeauna există riscul să se rupă încă o dată, cât că e cel natural, adică pe care îl avem, sau cel pe care îl reconstruim, grefă pe care o folosim. Dar într-adevăr, recuperarea este grea pentru un sportiv, fiindcă dacă îi zici unui sportiv că nu mai joci 3-6 luni, este un dezastru. Dar după cele 6 luni, dacă operația e făcută cu metodă minim-invazivă și totul a decurs foarte bine și pe partea de recuperare, adică s-a ținut de recuperare și a respectat toate regulile, poate să ajungă la performanță pe care o avea și înainte. Dar categoric acolo vorbim și de medic care știe exact cum să plaseze tunelele, grefă să fie una de bună calitate, dar și recuperarea să fie exact cum trebuie pentru un sportiv, fiindcă acolo vorbim un pic diferit când menționăm un sportiv de performanță față de o persoană normală, unde sportivul de performanță trebuie să recupereze foarte bine înainte să-l trimiți înapoi, fiindcă trebuie să fie cât mai rezistent la lovituri și la mișcări bruște de rotație. Atunci o să ne concentrăm și pe persoane mai normale, pentru că presupun că sunt mai multe persoane, să zicem, normale care ne urmăresc decât sportiv de performanță, dar ideea este că mi se pare interesant parcursul tău, că ai vrut să te specializezi pe asta, pe operații minim-invazive. Adică de ce n-ai ales, pur și simplu, să faci ca toți chirurg, să deschizi
s-a reparat acolo, s-a închis și gata, am terminat. Există o vorbă, o tăietură mare, un chirurg mare, așa era pe vremuri, că cu cât tăietura este mai mare, înseamnă că chirurgul este mai mare și mai bun. Nu, categoric, acum apelăm mult mai mult la chirurgie minim-invazivă, tăieturi cât mai mici, fiindcă ajută automat la recuperare mult mai rapidă. Gândește-te că dacă vrei să deschizi genunchiul cu totul, ești nevoit să tai muși, să tai tendoane ca să deschizi genunchiul, să dai rotulă la o parte și să ajungi în interiorul genunchiului. Unde atunci când vorbim de o chirurgie minim-invazivă, nu se întâmplă lucrul ăsta. Sunt 2 incizii mici unde introduci o cameră care mărește de aproximativ 10 ori, vezi mult mai bine și introduci diferite instrumente chirurgicale pe portarul celular. Și atunci, sub controlul camerei, tu poți să faci exact ceea ce poți să faci și în metodă clasică și deschizi. Vezi la fel de bine, deci nu există că vezi mai bine dacă deschizi, nu. Vezi la fel de bine, chiar mai bine, fiindcă mărești de 10 ori mai mult. Ai acces la absolut toate zonele, oricât de mici ar fi, fiindcă capul de la cameră este unul foarte mic, vorbim de 4 mm, 4-5 mm, deci foarte mic și poate să ajungă oriunde, în orice zonă și să ai totul controlat sub cameră. Deci nu... Și pentru asta trebuie să mă anesteziezi în mod general, totuși? Sau... De obicei, dacă vorbim de membri inferiori, anestezie doar jumătate de corp, o deci, anestezie de tip rahidian. Și... Da. Pacientul este treaz, are posibilitatea de a se uita la imagine live în timpul operației. De obicei au, fiindcă nu vezi sânge, nu vezi nimic. Adică vezi meniscule, ligamente unde sunt structuri anatomice albe, nu se vede sânge, nu e nimic de speriat atunci când privești o artroscopie. De obicei, într-adevăr, pacienții la început zic nu vreau să mă uit, dar categoric atunci când începem operația se mai relaxează și zici, uite, vrei să te uiți un pic și cum prinde 2 secunde de imagine, deja devine foarte interesant și începe să întreabă ce e asta, ce structură, cum faceți asta, adică devine foarte interesant, deci nu e ceva de speriat. Recuperarea este una foarte rapidă, deci dacă vorbim de o leziune de menisc, de exemplu, artroscopia în sine durează 20 de minute, intervenția, am rezolvat problema cu meniscul, cât că e prin sutură sau meniscectomie. Pacientul de obicei poate să calce imediat după intervenție, la câteva ore după ce trece efectul anesteziei. Are voie să îndoaie genunchiul și merge normal, fără călge, fără orteze. Deci asta înseamnă deja o recuperare din prima zi, unde poate să meargă normal. Dar totuși nu poate să alerga din prima zi, nu poate să ridică, nu știu, greutate. Da, există o recuperare. Asta într-adevăr. Acum depinde ce operație facem. Dacă e de menisc, recuperarea e undeva la 2-3 săptămâni, după aia poate să înceapă să facă bicicletă, să facă mișcări ușoare, bandă ușor, dar categoric până ne întoarcem la nivel de performanță trebuie aproximativ 3 luni. Iar atunci când vorbim de reconstrucția de ligament încrucișat anterior, a doua cea mai mare problemă la nivelul genunchiului, atunci, într-adevăr, perioada de recuperare crește un pic. Undeva la 6 săptămâni trebuie să portăm o orteză specială care reglează și limitează mișcarea de flexie a genunchiului. Primele 2 săptămâni, de exemplu, ajungem până la 45 de grade, apoi la 90 de grade, apoi la 120 de grade, deci treptat. După cele 6 săptămâni, scăpăm de orteză și începem să facem recuperare mai puternică cu exerciții de întărire musculară, de creștere mobilității și un plan de recuperare complet care ajunge până la 3 luni. Categoric, dacă avem un sport de performanță sau un sport de contact, nu putem să ne întoarcem înainte de 6 luni la un sport de contact. La un sport unde nu implică contact direct, atunci putem să ne întoarcem și mai devreme. Dar la unul unde avem riscul de mișcări bruste puternice sau lovituri, atunci categoric așteptăm 6 luni. Dacă vorbim de oamenii normal, cum ziceai, nu sportivi de performanță, cele mai frecvente acum în sezonul de iarnă apar la schi. La schi, acolo, da. Totuși facem sport nu neapărat de performanță, dar este clar că la schi este un risc. Da, la schi toată lumea merge nu neapărat pregătită, există riscuri să faci tu o mișcare greșită, să cazi sau să te lovească cineva și atunci să apară în urma unui traumatism și atunci riscurile cresc foarte mult în sezonul de iarnă de la schi și apar rupturi de ligamente și de menisc. Deci cumva este o perioadă, să zicem, mai bună pentru tine, dar nu pentru oameni. Dar trebuie să avem grijă, într-adevăr, când trebuie să fim atenți când schiam acolo, este clar. Dar pentru această operație, vreau să revin puțin pe asta, cu o invazie foarte minimală, adică doar cu 2000 cataiatori și atât. Există o vârstă, adică și persoane, nu știu, de 80 de ani care au căzut
acasă și e o problemă la genunchi, se poate regla și prin astfel de operație? Da, cu noi de obicei nu tratăm vârstă și tratăm pacientul. Dacă pacientul nu are alte probleme, gen probleme degenerative, gonartroză, distrugerea naturală și degenerativă a cartilajului sau a structurilor anatomice din interiorul genunchiului, atunci categoric că putem. Dar dacă avem, de exemplu, o leziune de menisc, dar asociată cu o gonartroză avansată, degeaba rezolvăm meniscul, fiindcă categoric durerea și problema provine de la faptul că are gonartroză și nu de la menisc. Mulți pacienți vin la mine, cum ați și menționat, la vârstă de 70 de ani, unde a efectuat un RMNE, că avea dureri de genunchi și vede o leziune de menisc. Dar categoric la el mai sunt multe alte probleme pe raportul respectiv de RMNE, cu gonartroză, cu modificări degenerative de cartilaj, cu osteofite marginale care freacă și creează disconfortul, iar pacientul zice dacă poți să-i operezi de menisc. Și eu le explic că da, poți să operezi meniscul, dar dacă rezolvi meniscul, nu vor rezolva și durerile, fiindcă de cele mai multe ori durerile apar din cauza gonartrozei, care distruge cartilajul și acolo avem o gamă diferită de tratament, care implică la fazele incipiente infiltrații intraarticulare pe care putem să le facem, cât că e cu acid hialuronic sau cu plasmă îmbogățită cu trombocite, PRP, sau, în unele cazuri unde sunt foarte avansate și nu mai avem cum să le tratăm fără operație, apelăm la schimbarea articulației cu artroplastie totală de genunchi. Adică îmbrăcăm articulația cu metal și plastic în așa fel încât să recapătăm mobilitatea normală a genunchiului și să scăpăm de dureri. Și ideea ar fi, deci dacă înțeleg bine, să mergem la doctor la un control, dacă simțim primele de durere, dacă așteptăm și ne gândim că va trece, cât mai mult așteptăm, cât mai mult poate fi greu. Categoric, eu chiar aș recomanda atunci când apare disconfortul, nici măcar să nu ajungem la dureri, fiindcă de obicei durerile apar deja în fazele destul de avansate sau chiar moderate. Un disconfort înseamnă că ceva nu este în regulă, că nu trebuie să simțim disconfort la anumit efort. Da? De exemplu, poți să stai normal să nu te doare, dar când urci și cobori scări, simți o durere, un disconfort. Asta înseamnă că organismul nostru încearcă să ne atenționeze că există o problemă acolo. Ignorând lucrul ăsta, automat ajungem să avansăm problema respectivă și apare durere din ce în ce mai mare și tratamentul va deveni și pe măsură. Cu cât avansează, tratamentul va fi unul mai complicat, cu cât o problemă este la început și e ușoară, se tratează foarte ușor și de cele mai multe ori nu e necesar să apelăm la un tratament chirurgical. Uite că o să-ți propun un exercițiu interesant, o să te rog să ne explici cum putem să avem grijă de articulațiile noastre, astfel încât să nu ajungem la tine. Asta ar fi cel mai bun. Îți propun pentru asta să luăm o scurtă pauză, să mergem în bucătărie. Am anunțat că o să facem o rețetă împreună, așa că mergem noi în bucătărie, luăm o pauză de 2 minute, ne revedem acolo și o să avem grijă de articulațiile noastre. Rămâneți cu noi. Am revenit în bucătărie, o să vorbim, cum am anunțat, despre articulațiile noastre și o să facem încă o dată rețeta noastră de dovlecei à la crème. Așa că vă invit să rămâneți cu noi, începe rețeta la Fabian. Împreună cu mine în această bucătărie este domnul dr. Tarek Nasser. Mulțumesc încă o dată că ai venit, Tarek, pentru că este un subiect care cumva o să fim cu toți afectat la un moment dat, adică toți o să avem la un moment dat în viața noastră o problemă cu articulație și suntem, chiar dacă vorbim despre părinții noștri, despre copii noștri, despre noi însuși, la un moment dat apar tot felul de mici probleme, cum am zis, începe cu o mică jenă, poate să ajunge la durere și o să te rog să ne explici cum putem să evităm să ajungem acolo, dar înainte de asta îți propun să-ți explic rețeta noastră de astăzi, pentru că când vorbim despre articulație putem să facem și o legătură cu mâncare și felul în care ne hrănim contează foarte mult și la sănătatea corpului, asta este foarte important. Categoric. Așa că această rețetă este o rețetă de dovlecei à la crème, deci cu smântână, practic. O să pun în tigaie o jumătate de ceapă și o să tai niște felii de dovlecei, o să punem aici 10 minute și o să terminăm cu un sos de smântână cu zama de lămâi și niște ierburi de Provence. Punem condiment, sare, piper și asta este tot pentru rețeta noastră. Deci este o rețetă maxim 15 minute este făcută. Așa că eu mă apuc de treabă, tai ceapă, pun cu ulei de măsline în tigaie și între timp, dacă poți să ne explici cum putem să avem grijă de articulație, să nu ajungem la probleme mari care necesită operații.
Categoric ai menționat foarte bine dieta. Dieta e un lucru foarte important pentru articulație. Cu cât dieta este mai bogată cu vitamine și minerale, cu atât avem șanse să nu ajungem la doctor. Așa cum zice proverbul în engleză, if you eat an apple every day, you will keep the doctor away. Da? Exact. Așa că deci, categoric dieta joacă un da. rol foarte important, cu cât mai multe vitamine și minerale. În afară de dietă, este foarte importantă și hidratarea. Articulațiile au nevoie de lichide, deci întotdeauna avem nevoie de lichide și să consumăm minim 2 litri de apă pe zi. Mai ales la persoane care efectuează sport, fiindcă acolo pierderile de lichide crește foarte mult și atunci este necesar să recuperăm această pierdere cumva. Da, adică 2 litri este minimul dacă chiar nu facem mișcare și nu trebuie să avem dintr-o dată 2 litri într-o sticlă. Nu, beam un decurs par pe de 12 ore, cât stăm treaz sau cât în decursul zilei, să bem minim 2 litri. Categoric că crește atunci când facem sport, la mai mult de 2 litri, dar minim 2 litri pentru o persoană sedentară. Încă o problemă foarte importantă pe care, din păcate, mulți au muncă de birou și este sedentarismul, care nu fac mișcare, nu fac sport toată ziua la birou și apoi urcă în mașină, ajunge acasă, iarăși nu efectuează niciun efort, musculatura devine foarte slabă și se atrofiază. Atunci trebuie să facem un antrenament ușor pe care îl facem ca să întărim musculatura și să ne pregătim pentru mișcări mai bruște în cazul în care avem o căzătură, să nu fim prea dispuși la traumatisme. Și atunci, dacă pregătim musculatura și articulație, prevenim și accidentările. Și aici nu vorbesc neapărat la persoane care se accidentează la sport, că poți să te accidentezi și simplu mergând pe stradă sau urcând coborând scări. Dar dacă ai musculatură pregătită, atunci riscul scade foarte mult. Da, asta este, mi se pare un lucru destul de complicat, pentru că vorbim despre ceva pe termen lung. Adică dacă merg la schi, mă cad și mă rup ceva, asta e clar că se face într-o secundă. Dacă vorbim despre articulație, dacă nu beau apă și stau la birou 80 ore pe zi și nu fac mișcare, nu simt neapărat acum efectele. Poate o să se le simt pe 10-20 de ani. Adică e foarte greu să ne gândim pe termen lung la ce se va întâmpla, dar e și foarte important. Da, cu cât îmbătrânim, automat articulațiile devin mai slabe, mai predispuse la accidentări. De-aia copiii, dacă ne uităm, au foarte multe lovituri, căzături, dar nu pățesc nimic, fiindcă articulațiile lor sunt mult mai mobile și atunci riscul de accidentare sau de traumatisme este mai scăzut în urma unei accidentări. Dar la o persoană mai în vârstă, dacă a făcut o mișcare greșită, a călcat greșit și a primit o lovitură, dacă musculatura nu este pregătită, atunci riscul de accidentare și de traumatisme este foarte, foarte mare. Și presupun că auzi pacienți care zic, dacă știam când eram mai tânăr, aveam grijă la cum mă mișcam, la ce făceam mai mult sport. Da. E foarte greu când avem regrete, dar nu mai putem să facem nimic, adică este momentul potrivit să începem să facem ceva. Întâlnim ambele extreme. Avem extreme de pacienți care zice, într-adevăr, dacă știam, nu mai făceam muncă respectivă, care avea o muncă solicitantă, de exemplu, nu mai căram greutăți sau diferite activități. Iar avem și altă categorie de pacienți care, într-adevăr, zicea că dacă știam, mă apucam de sport, făceam ceva să întăresc musculatura, să nu ajung acum la vârsta asta să încerc să recuperez și să fac atâta recuperări, unde categoric musculatura nu se mai dezvoltă la fel de ușor cum se dezvoltă când ești tânăr. Atunci când ajungi la vârsta a treia, este foarte, foarte greu să crești musculatura, la fel de greu este să scazi în greutate. Un lucru foarte important, iar să menținem greutatea optimă, să nu avem kilograme în plus. Cu cât avem kilograme în plus, supra-solicităm articulații. Mai ales când vorbim despre genunchi, pentru că am vorbit despre asta mai devreme, toată greutatea se lasă pe picioarele noastre și genunchi, când pur și simplu facem genuflexiune, toată greutatea este pe asta. Deci, și cum calculăm, pentru că asta chiar mi se pare interesant, cum calculăm greutatea potrivită? Am auzit de calcule că ei, nu știu, înălțime și scad de 10 și ajungi la greutate? Da, sau? Teoretic sunt multe formule de calcularea BMI. Există și aplicații în care calculezi BMI-ul tău și vezi dacă ești sau nu în marginea normală, dar să zicem o formulă cea mai ușoară, cea mai folosită. Într-adevăr, la sexul feminin scazi 110 din înălțime, la bărbați scazi 100, adică dacă ai 180 de centimetri înălțime, ca
bărbat, trebuie să ai undeva la 80 de kilograme. Acum, înseamnă că sunt prea slab, este bine. Băgăm o categorie categorică, dacă 80, încă 10 kg în plus sau minus, adică între 70 și 90. 70 deja e foarte slab, vorbim undeva între 80 și 90 de kilograme, nu depășim. Asta e cea mai ușoară metodă de a calcula. Există și diferite formule în care se calculează exact. Da, se calculează mai complex. Există și aplicații foarte ușoare care introduci înălțime, greutate și îți dă BMI-ul tău și trebuie să fie BMI-ul tău în margine normală. Dar la femei, la fel, în loc de 100, scadem 110. Deci dacă are o femeie 165 de... 55 de kilograme exact, ar fi perfect. Exact, 55 de kilograme ar fi perfect. Maximum 60-65 de kilograme, să nu fie mai mult. Fiecare kilogram în plus activează și forțează genunchiul de minim 4 ori mai mult. Adică se simte ca forță la genunchi în kilogram 4 kg. Deci, wow! Deci este impresionant. Dacă avem 20 de kilograme în plus, înseamnă că forțăm cu 80 de kilograme în plus și mai departe. Și multe persoane poate... scap de dureri articulare doar prin faptul că scad 10-20 de kilograme și atunci zic și ei, mă simt mult mai bine, nu mai am durere articulare, fiindcă erau deja supra-solicitate datorită greutăților. Și uite că și invers merge la fel, dacă sunt prea slab, nu sunt suficient de solicitate articulație și nu au putere suficient. Dacă vorbeam un bărbat de 180, trebuie să aibă între 70 și 90 de kilograme, dar are 60. Da, categoric. Acum, prima dată când slăbești, scazi grăsime. După aia, când nu mai ai de unde să scazi grăsime, într-adevăr începi să scazi de masă musculară, ceea categoric afectează articulațiile, fiindcă nu mai ai masă musculară necesară ca să întrețină greutatea ta și atunci toată greutatea vine direct pe oase și afectează oasele și apar probleme la nivelul articulațiilor. Deci nu trebuie să fim nici prea slab, nici prea gras, undeva la greutatea potrivită pe cât putem. Și asta putem să obținem categoric prin dietă, prin sport, să ajungem cumva să ajungem o greutate optimă și musculatură tonifiată. Mi se pare foarte tare și în medicina și în absolut tot. Dacă vorbim despre echilibru, asta este cheie. Trebuie să găsim echilibru și în alimentație, și în sport, și în mișcare, și în greutate, să ajungem la o sănătate cât mai optimă. Nu înseamnă că o să scapăm până la 100 de ani de toate problemele de articulație, dar este vorba de prevenție, le prevenim și după asta este mai ușor și reamintim că cel mai bună metodă este când simțim o jenă să ne ducem la un specialist și să vedem ce se întâmplă și să încercăm să scapăm de asta. Uite, dacă vrem să aflăm mai mult despre tine, unde putem să te urmărim? Există pagină de Facebook și de Instagram, Dr. Tarek Nazel, unde puteți adresa întrebări acolo și vă răspund cu drag la toate întrebările și care sunt metodele de tratament potrivite pentru fiecare caz în parte, fiindcă fiecare caz e diferit, nu putem să aplicăm același tratament la toate persoanele. Da, exact, nu există o soluție miraculoasă când zicem s-a mâncat ceva și o să vă simțiți mai bine. E clar că se adaptă la o categorie de persoane și nu la toată lumea. Și uite, am o ultimă întrebare pentru tine, pentru că cumva aplici o medicină avantgardistă, deci mai puțin avansată. Care este scopul tău de viitor? Adică deja lucrezi la o altă tehnică, mereu vrei să mai descoperi alte tehnici, să fie mai bine pentru pacienți? Da, categoric eu acum am două planuri. Unul este să încep să fac un centru de pregătire pentru medicii care vor să înceapă domeniul ăsta de minim invaziv și a doua este să fac un spital care să servesc numai servicii de ultima generație și metode minim invazive. Sper în curând să reușesc să pun măcar unul dintre ei în picioare și sunt sigur că oamenii încep din ce în ce mai mult să-și dă seama cât de important este să apelezi la metode minim invazive și nu la metodele clasice. Da, și important și mai ușor pentru viața, pentru că, cum ai spus, se recuperează mai bine, nici nu avem nevoie de anestezie generală, dacă vorbim, de exemplu, pe partea de jos, doar anestezie de partea de jos și după asta putem să ne uităm și la camera ce se întâmplă. Deci, văd numai avantaje la asta și am înțeles că ești și prezident de o asociație europeană de... Da. Deci înseamnă că deja, cumva, pentru că vreau să te întreb și asta, de ce ai revenit în România? De ce n-ai stat în Anglia? Ai fost 5 ani acolo, 5 ani în România, de ce ai ales să vin în România? Din două motive. Unul, că am familia aici și am vrut să mă întorc să stau cu familia și doi, cred că merită să faci și în țara unde ai trăit ceva ce ai învățat. Adică nu cred că nu poți să faci, că mulți zic că nu ai cum să faci în România. Eu cred că poți să faci oriunde dacă vrei, într-adevăr, câteodată este mai greu sau mai ușor, depinde de mediul unde ești, dar categoric dacă vrei până la urmă poți și de ce să nu putem să aducem tot ce am învățat în afară în România în așa fel încât să putem și noi la un moment dat să oferim același tratament sau chiar mai bun decât celelalte țări. Uite că ești un exemplu perfect pentru că mereu repet în această emisiune, nu este nicio problemă să plecați în străinătate, să învățați
cum ai făcut tu 5 ani, dar după asta să vă întoarceți. Tot ce ați folosit, tot ce ați învățat în străinătate, să reveniți în România, să profităm și noi, pentru că această metodă la învățați în străinătate, dar după asta vrei să o dezvolți aici în România, vrei să formezi alte doctori pentru metoda asta și așa se dezvoltă și România și asta putem să ne bucurăm aici, că, cum ai spus, se poate aici. Îți mulțumesc foarte mult, tare, că ai venit la noi la Matin la 7 și te mai așteptăm cu drag să mai vorbim despre probleme. Dacă apar tot felul de articole și vă invit chiar să scrieți comentarii pe pagina noastră de Facebook a 7 TV, să puneți întrebări și putem să lansăm un nou subiect împreună cu Tarek. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc și eu pentru invitație!